Salutare YouTube și bine v-am găsit la un nou episod. Tu la să jucăm Metin. Da, pe serverul Sony, de când am filmat ultima dată mă de Sony. Da. Și da, am murit 13 așa, egal să roșu, așa, deci, da. Cam așa, deci, da, Metinul ăsta e chiar ca lumea, eu am niște pumnale geninoase ăstea și câteva perluțe ce se mai fac, da. Și acum vreau să luăm niște morticele ceva. Nu-i bani. Deci da, în acest episod vor asta itemele mele. Pumnalele astea care le-am așa, le-am critică 15, 40, 15 de fiecare, 8, semium 15 și v-am critică. Pe căscuță, asta căscuță, asta e făcută așa, pe armura. Am așa, magie 30, o travă 30, PV 3K500, 2 mâini 10, sabie 10, săgeți 13 și pumnal 13. Ăsta e, aici se duce cu ăsta, după țara asta trebuie să ăsta e așa. Diavol, nu, încetinire, young, dacă trebuie să schimb, deci nu prea așa de bine. Asta am încercat să bagă pagbă medie. Da, că așa, colerul ăsta e PVM, ce bobă, nu pot să te iei de un 250. Da, nu se pare explica. Amachere. Ăștia s-au încetiniri critice, deci dacă trebuie să lucrez, am multe, astea le-am cele bune. La ele o să lucrez, dar nu acum. Da. Deci, ok, deci, acum vom mere. Stați că pot să deschid cadou așa. Și mergem acum în zină. Eu sunt legat albastru. Vreți să intrați în Bresla mea și spuneți fraților că vă bag. Bine, cerințe minime, level 60. Ca să poți să 70, nu 60, fiindcă 70 pot să-ți băgau oțelul și... Na. YOLO Bresla se numește, momentan actualizar, momentan are membru, care membru al prietenul meu, deci are au plus, nu o să băgăți un simbol de aici. Vedeți că, și așa actualizează și ok. Băi, dar nu mi se bagă acolo. Nu bag. Ok, deci nu are știri. O să bag niște știri că să membri, aron, leader. Nu, știre. Aici e de... Hai bă, ești tare? Și apa ta. E varză deja la ora, dacă mă bag cu ele rup. Și ce le vai? Să-mi încarc viața, te rog. Hai varză, hai încoace. De ce fugi? De ce fugi? Acum îți bagi tu armura, că înainte vedeai mai puțin. Ce fac? Hai 25, trebuia să-mi dai. Viajam după cum vedeți. Am un sfânt accelerare. Curățenie ajutor frumos. Asta. Ok, după cum vedeți, Bresla noastră e cam despre, da? Deci la lider 2 are asta. Info Bresla.
oricum e călcător. Deci ok, după cum vedeți, Leader 2 are aceste un fel de studii. El poate scrie, congedează și editează. Da, deci membru 2 va fi cu numele. Nu știu, o să văd eu ce membru să bag. Leader 2, oricum o să fie Leader 4 maxim. Și cine, după cum o să fie, după ce o să iese din funcția de lider. Da, o să iese din funcția de lider. Atunci o să eu nu... trebuie să eu... Uitați ce vreau să fac eu, să-mi dea prietenul meu, colegul meu și uite, de pagba medie 10 plus. Așa, da, e cam mea ăsta. Eu, după cum vedeți, am foarte multe perne. Stați că nu v-am arătat totul. 0, stați. 3, 49. Dar de când n-am mai postat, am apucat foarte mult de meeting. Și da. Dacă aveți nevoie de ceva, pot să vă dau eu. Dați un like, un share, subscribe. Bine că vă filmați să nu vă faceți griji cu chestiile astea. Deci da, cam atât a fost acest episod. Sunt Mihai și revin cu un nou episod. Deci da, bye bye bye.